nigga slapped my hand. Who that stop and stare? Who that stop and stare? Tattoo on my face and I don't really care. I wanna rock right now. I wanna rock right now. Rock right now. Who's on the block? My God. Who wanna rock right now? She wanna rock right now. She wanna rock right now. Three girls on my God. She wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna rock right now. Rock right now. Three girls in my Glock right now. Glock gon' go bow bow. I wanna rock right now. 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 Chopper gon' lean with it Hazır right mıyız? now. Binanın tipi live. I cannot spell no nigga. Yuh! Do his ass right now. Do his ass right now. Come on the block with that shit. Better tell his ass pipe down. Salut băi, Sibi, salut Medio, salut Pampus, salut prin Waidu, am înțeles. Ei, școala și ne aduce testele la GeoGeo, am înțeles. Și mai la română, la palea, la matematică, la alea, la fizică, la alea. E bun. Pușca? Și cam custom band-uri mai multe, bro. Să-mi țin naviga să dau și la rep. Ok, mi-și salut, lampa alba. Lampa alba sau lampa albă. Sau lampa albă. Față, economie aici. Stepsis. Uitați acolo de un like, faci numai 10 like așa de început. Să intrăm în Fortnite din nou, ok. Hățul ăla puternic. Bun. Și în Epic Games. Bun. Ha, bagă melodie din aia, serios. Hați. Las manager, 2 secunde veți, ca mă pun aici cu Fortnite. Hați și mă vedeți, pare. Deci am joc Samjam. Nu știu, bro, dacă vrei tu să-și mai Samjam. Ai trebuie să băgăm și Sambac, cred. Merio, dacă mai ești acum pe live, apropo. Am Crispy Brother cu Sos23, pop. Veți, își comandă în game-uri, vreau și să mă antrenez puțin, împarte pe public, pe creativ și băgăm rupere. Rupere John, băgăm night bot-ul, să știi că nu te la... S-a dus, clătitili! Clătitili! Pe grătar să facă moară acum, mai nu. Bot, să moară halales. Gata, ok, vă aștept pe toți. Toți. Hai, băi, Nightbot, activează-te. Băia nu face poftă. Salut! Salut! Uite bine, mă live. Am văzut. M-am scos din joc să-mi bag ce. Popa za din tăi. Nu mai găsesc nici bă, dau pe Discord. M-am scos din joc. Hai camera, nu știu. Endgames, fight. N-a ieșit. M-am scos, n-am ieșit, ați vrut. Se bage altcineva lampa, băieți, și băgăm altceva. Apoi zadem, hai. Mă sparg cu microfon. Microfin. Ei, sparg. Da, mergi mă, Night? Păi de ce nu ții avatar și ăla? Hai că-l țin așa dacă e pe Discord. Să bage altcineva în mapă, băieți. Mă zi la ora 9. Trezi la Zic 12 că mă jumătate. sta puțin în pat și mă apuc Ce te apuci? și mă... Ce mă? Nu merge Discord bine. La mate. Și te culca și înapoi, e? Mhm. Așa și eu mă trezi la 7.
Și după mă culcai bom la 9. Mă culcai din nou brother la 1 mă trezi. 1 și. Eu nu scrisei nimic până acum. Tu? Eu scrisai bro. Băgați-mi și mie mapa de edit, vă rog. Nu de edit, de... de... E de la Donis. Cum se cheamă? Eu are el dacă voră. Dacă o are. Eu ai el dacă o bagă. Codul de la ea. Te-ai spart. Mm. A căzut printre buzunar să mă așa. Yes. Cel mai rar emote Ai fals. văzut că i-a donat set? Măi, Cui? eram pe live. 3 ro. Eram pe live. Bă, coi, mai dai și tu live-ul deschis, că ăsta donează pe la ăștia, pe la 1200, 2000, 3000. Acum. Și donează vreo 200-300 de euro. Eu să băieți. Gabi, eu ar băga toți banii în Fortnite. Pe care mi-a donează, dacă mi-a donat cineva 200 Dacă îmi donează 200 de euro, Pe toți mi-a 100 băgat. bag în Fortnite, 100 îi păstrez. Și 100 e for eu. Dar vezi că nu e asta. Aia bună. Mai contează. Să fie. Sau e... Nu mi se pare că... Da, mă, e alta. Da, mă, da. Nu că spareze să mă... Mamă, eu am poze. Bă, eu ieri de la munte văzui ăsta, văzui eventul. Văzuși? Da, l-am văzut de la munte, de pe laptop, să-mi pare rău pe el. Mamă, ți-am dat Gabi... Mai spart. Lift. Am spart? Și plan? Nu. Crezi că ca tine vrea? Hai, du-te în zonă, Gabi. Da, bro, da. Mă duc mai în dreapta sau mai în față? Pune-i rebelion. Hai. Dacă nu vreau eu... M-a spart aici. Uite cu aia. În cară. Ai, spart. Am spart. Florica, tu chiar ești default? Chiar e default. Nu, ce? Mă, ce ai, doar așa puțin. Doar așa puțin default, Florica asta. Florica. Ești Mario, cu tine joc acum? Floricica. E rebelion mai și viață. Eu da. Eu joc cu Mario? Și cu el. Păi eu joc ca ultimul ratat, brother. Ești ultimul ratat. Hai că sunt. Asta să mă să încarc și eu pampul. A, eu n-am și viață deloc. Dar mâinile usuroase, că nu ești... Și la fel am mâncat și credite cu Nutella. Ai auzi. Auzi, bă. Mai copiez mult. Cred că schimbi. Ei! Ce mi-a spus, mă? Easy! Pozele. Pozili. Easy! Pozili. Pozili! Pozi. Am luat victorii reale Vine, la mă. pe laptop. Să-i băgăm pozi, prostule. Nu-i să-i Faci da. pozi? Nu. Nu, victorii reale pe laptop. ești nebun? Salta de gay. Până la fel, dar eu am la greu test. La Bă, dar greu. mâinile usuroase rău. Ce mirosuroase rău? Ziceai că am mâinile usuroase rău. Hai, te pare să mirosuroase rău, zămăra. Mirosuroase rău, hă? Ok, lasă, eu nu sunt cancer. Hat. Nu e cancer, e Bă, foarte dar cancer. cum tu vă dă? Îmi dă cu Oh, rift. shit. Cu șpliț. Pump epic, legendar. Cu Ganda Knuckles. Bravo! Bro, rata! Muri în zonă. Florica. Popeza din Nu tai. mai e nimeni aici. Brother, trăse pe lângă tine de la lag. Stai, pe ăsta zice că joacă bine real. Mamă, s-a spart pe glidere. S-a smart. Bereu, eu nu știu să mă spăl pe mâini. Da. Spală-te! Flauege, Pe mâini? goasului. Nu. Bă, dar mâini școală. Mâine școală, revacanță, să mă mergem la alta. Oricum, mai e o lună, mă. O, mă, mai e o lună, da. Și începe vacanța de vară. Bă, Mamă. Scrie rebelion. mă apuc și eu de live-uri și de dălea. Mamă. Pe fiecare zi 4-5 de alea, ești nebun? Și 400 de 500, nu cred că 45 de lei. 4-5 începători, bă. Hai Hai, bă. că, Florica... Primește-mi stincul în ochi. Hai că ți primesc așa dacă e. Nu tu, brother. Hai că l-am spart pe ăsta. Primește snipe-ul meu.
L-am primit, l-am L-ai primit. primit? Was delivered? M-a spart! Păi doar de la bază știi să tragi, ca așa că știi și tu. Hai că nu te băteam așa, nici nu erai low. Hai că... Poate da. Eu vă văd Îi dau ăsta e trick shot. default. Chiar dacă mor. Aș arunca de aici. Hai că am avut și activitate. Hai că am avut și trick shot. L-am avut și pe Ștefan în lobby. M-a spart supul de la KFC. 0,4 litri, auzi. E nașpa rău. E nașpa, Prea mic. nașpa rău. E prea very mic. Eu dacă mănânc un crispy, eu îl beau pe tot. Eu îl beau pe tot în 2 secunde, dar e partea a doua. Bă, dar, bă, mă simt așa, deci mi-aș lua un cont, dar mă simt nașpa să las pe ăsta așa. Mai simt nașpa că mai am 12 probleme la mate de făcut. Aoleu, mă gătești plata. Dacă știi câte teste am eu. Câte teste, bă, am vreo 6 teste. Testili! Te-am spart pe zonă. Te-am spart pe ăsta. Ai, uite ce jigos e ăsta. Mi și poate ăsta. Băiatule. Bro, dar rachete nu-mi dă, știi? Îmi dă rachete lancer, dar rachete nu. Că nu le luași tu, prostule. Bro, nu-mi dă. Ia uite-l pe Meirio cum se bate. Mersi că eu îmi scos trapa. Că l omoram pe ăla cu trapa. Ai? Dar tot l-am omorât pe ăla. Eu să plec, frate. Eu joc n-am pentru că joc. Bă, dar să nu mă moare zona asta, nu, atâta vreau. Ata vrei? L-ați spart aici. Ce? Uite, sus ai. Yeah. Bă, trage și ăla, bă. I make the war Azi am now. început să joc de pe asta, vă rog frumos, înțelegi? Că eu Nu, nu fi cancer, nu fi cancer, tot. Eu nu. Eu joc de mult, dar numai că am Să fost fiu la... cancer sau să nu fiu? Ăsta la... Fii cum ești tu de N-am obicei. putut să-mi iau calculatorul. Nu, bă, nu fi jegos, nu mă ține aici. Hey! Dumnezeu ține cu mine, frate. Și eu țin Hai cu că dai tu tine. trapa așa cu mine, dacă e. Hai că nu-ți dau damage. Mă ține, uite, mă ține, uite, mă Aaa, mori, frate, nu mor, unde scrie că mă mor, și ia. Scris, I'm eliminated. Bă, Uite-te pe live în spate. Mă văd aici, mă, te mori, Eu te uite mori, n-ai ce eliminated să-ți like fac. Mario. Te mori, frate, pe eu măcar. Eliminated. Dacă ești nou și mă țin zona, eu n-am ce să-ți fac. Te-am spart. Înțeles. Dacă nu mă ține în zona, e... Chiar nu știu ca lumea, dar... Spart. Te-am spart. Sau zona. Te-am spart. Romeo s-a calificat în finală, a făcut 68 de puncte, Romeo. Da, bă. S-a calificat? Nu. A, da. Cred că zici de-aia cu sluji. La. Mario. Radio Tenia. Nu cred că joc asta. I forgot in the button and one in Kachana. Pam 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 pam. Hey! M-a spart Nexus și vanul ăsta. Băia cu minte. Hoți. Cine mă comendo ăsta? Că-i dădui 70 mâncaia-și gura lui cu pampul. Oh, shit! Nu vă să-i zonă! Mă, ce căcat e zona asta. Da. Floric. Very good to know what you want to da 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 da. Ce-mi place să mă joc Fortnite. In 5 players. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ești prea bombă pentru viața asta. Very good. Very better. Rebelion. Better? Better. Păi dacă... Extremely de bun. Da. Jesse! Jesse. Jesse, uai. O veni Jesse peste voi. Mario, care ești tu? Pe unde ești? Ești cu fierul? Hai că cu fier așa. Ești cu lemnul? Hai că sculem așa. Ești cu piatra? Hai că cu pietra așa. Atunci ești cu lemnul. Hai că nici nu mai falling așa. Bă, dar unde ești? Tu nici nu te joci, e? Hai că mă joc așa dacă. Sebi, uai.
Ce număr mă pe Florica, Ia a? uite-l pe ăsta. Mamă! L-am spart. I-am dat sniper. Sniper in the ochi. In the ochi ți-o sniper. I think it's sniper, ce mă hasă. O, mă, ce răsăcat. Hai, dă-ți miniori tu, prietene. Trebuie aici. Better? Better. Beta? Beta. Better, bă, nu better. Zici că ești better, ești nebun, ești better, ești nebun, ești bet. Better? Better. Dar nu e better, e better. Să mor eu ce pare. Better. Sunt, băi. Haha, haoleu. Un pic de engleză pe la colțul Uitați, gurii? uitați-vă aici. Yes, of course. My giant horse and do not taste because you're gay. Yes, of course. Why not? Edit. Ia uite ce fură. Și fură armili, băi, armili. Bă, uite-l, bă, eu credeam că solo, bă, că vreau să-i dau snipe. Ce mă asă. Vrei să zbier puțin în microfon? O dau puțin pământ. Hai că tragi tu așa după mine dacă e. Asta așa, doamne, dacă e. Am pareză mare pe sniperi. Parezat. Și parezat. Ia ce te știi. Eee, ho, bă, ce ai, ești la nuntă? Mamă, te rupe băiatul ăsta. Îl află în cap, îți dau. Își dea miniori, bă, băiatul, dă-i mie. Sparge capul ăla de proști. Better? Better. Bă, dau un slime, nu dau și eu, mă, cavaș. Salut, Georgiana, salut, Real. Sunt X6. Hai că mai am așa. Mama. Ce X6, bro? De când și până când Deci- e X6? E X6, bro. De pe Păi, telefonul XXX. mama lui, probabil. E bine să vă. E bine să vrei, bă. Florica. Better? Better. Dacă am avut schimb de... Dacă am avut și pe atache. Atache special. Special atache. Uite-te aici, doar mă mișc, ia, ia. Bum! Bum, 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 bum. Bine, hai să joc serios, uite-te aici, cum joc eu serios. Hai că am pus și o trapă așa dacă e. N-am trep. Yay! Bine că eu te las să-ți dai tu minior. Oricum tot te omor, stai liniștit. Da, da, da. Hai că mă omor dacă e. Numai asta să dau cu pickaxe-ul, bro. Să mor eu. De ce, mă, ce Pare e? zăilesc. Da, și mă că ne sunt încălzit. Nici eu nu sunt încălzit deloc. Hai că eu mă jucai azi dacă e. 4 meci am jucat și eu azi. Nu mă jucai deloc. Ieși acasă, se Păi că te n-aveam pump. Dați! Te întreba eu. Ce frumos sună lace-ul, lace. Brother, sunt începător astăzi, nu știu ce. Nu prea joc bine azi. Că eu nu prea jucai azi. Eu nu mă jucai deloc. Hai că nu te jucai dacă. Bro, n-auzi că mă trezi la 1 play, să-i plec așa cum a venit.
te spart aici. Mamă, bă, dau un snipe nu dau din fața me, I spatului. only wanna party. Mă să mă mișc. Hai să-l bam. Ce-a luat trapă? Când nici la tren mușcă. Hai că nici pe Ștefane, hai că nici pe Ștefane. Și Chris, bă, că eu n-am trafi. Hai că nu, uite cu trec toți după mine. Eu trebuie să-i. Nu, uite. Radu. A muri. Right. Bă, Rabele, dacă când se bat doi nu mai veni și te rog eu. Vino, frate, numai la mine sunt. Hai, bro, că dieți jos, vă rog eu frumos. Asta și eu cu atachii, bă. Hai că reușesc să vă spar dacă e. Hai că mă spar dacă e. Salt. Mare de luat. Uite-și pe costum. Eu? Da. Ce mai pare de și eu oricum sunt. Acum mergi, astăzi nu știu ce. Tu ești mereu, da. Da, da, hai că să mergem. Bă! Te-am spart. Where is my materials? But I don't have so much. Hă băi, ce ai? Hă băi, ce ai? Hă mă, ce ai? Mamă, s-a spart băiatul pe edit. Mamă, m-a spart. Ori ce pare să joc Special. I'm so sorry, but you don't know what is the game. My sorry, but you don't know what is the game, my friends. I'm so sorry, but you're sorry about it. Ooh, Mario. Oh, Gabriel. Mario. Hello, Jackie Special. Oh, hello, Irbelion, Mă tai? bagi tu în zonă. Aoleu. Dar nici nu se vede, mă jur. Ce se vede? Tu nu te vezi. Bă, schimbă, bă, că bag eu mapa, dați back to hub. Just to get back to hub. Da, mă, și eu joc foarte prost de la mapă, e de la mapă. Să dați back to hub după ce terminați meciul sau cei care sunteți pe spectați de back to hub. Mini, așa, ce mă lasă. Doamne, se băgui și asta pe respawning. Am usat la plajă. M-am buguit. Și eu? Oricum ești buguit. Și eu sunt. Respawning, îmi scrie respawning în continuu. Și la mine. Hai că nu așteptăm până mâine dacă e. am plecat cu pampul. Mi s-a blocat jocul! Ah, dar ce? O că se deblochează ușor, ușor. Pare că ți s-a blocat jocul. Cât, John, cât. Cât? Clear spawning. Ah, ți se blocă blocatule? Gata. Gata. Hai că am avut. Iar pe macești, mapă. Bă, Nu mai intrați, mă, pe mapa aia.
Da, așa se Păi m-a spune. băgat iară, eu am dat back to hub. Gata. Ha, mă, cum e fără țintă? Ia stai, mă, ia numai cum... Oh. Bine, I know my lessons. Atachi? World Cup Qualifier, ce e asta? Bă, ce e asta? E mapă de parcurs la Rusizors. Și e ceva cu World Cup de antrenezi sau? Da, așa am văzut eu, dar e de parcurs, ce naibii. Păi și cum e pentru World Cup dacă e de parcurs? A, să facă băieții parcurs, nu? Da, da, da. Oh my god, tu ești! Oh my god! Oh my god! Bă, deci eu dau snap și apar toți defaulții înapoi. Scarlete. Mărlănete. Mama, hai să jucăm acum pe noua mapă. Mapa, cea de mapă. Am mort? Am 50 HP, de ce fi la kill, prostule? Nu vine la kill. Păi îmi iau trap și nici măcar nu stau lângă trapă. Aoleu, ăla vrea să-mi facă din aia sus, știu eu schema. De-aia-mi face, de-aia-mi face, de-aia-mi face! Nu face, nu face, nu face. Ce să după el? Hai bro, ia vine aici. Știi care e asta? Tu ești. Te-am spart. Mamă, dacă mă râp pampule... Bă, mai am 2 HP! Trage-mă după el, pampule. Dă-l dracu jos. Ce pareze ești. Nu e bro, pare, dar nu vrea să mă supere. E pareze, că uite cum construiește. Am că face așa intenționat, uite, bam, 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 bam. Hai că le face așa dacă e. We have a pickaxe. Pula mea că mi-am dat trep și stau în colț. Ia uzi. Cum se aude pe la microfinul. Oh, sorry, am dat. Uite! Băi! Și prin spate, și prin față, și prin stângă, și prin dreapta, nu? Pe toate părțile. Dacă te lasă așa să stai minior dacă e beatul. Hai că are așa 200 viață. Avea viață. Unde e Ștefanul ăsta? Mi-l leargă! Hai că am și o gloanță pe aia de Are acolo. 150 HP. Da, nu mă interesează. M-am crezut că vine zona, nu știu ce. E speriat de mult. Cum? Pot să vin și eu pe Discord. Hai că poți așa să vii dacă e. Da, poți, că suntem la Endgamer Republice. Pe la mine pe Discord ai mai jos. Mă spare să paca eu. Foarte prezent. Poreza. Și pe înainte. Nu zona. Și pe înainte că fanatul de 30 de ori mai... Hai că îmi pune și mie trap, uite, e fiind aici. Bă, deci la event știi cum spamau toți la Drangan acolo, cum dăteau cu pickaxe-ul? Au loc, mă, nu e bun Dranganul pentru arena, sper să-l scoată de la arena. Că nu o să mă îmbosc cu el, sincer, nu o să-l folosesc deloc Dranganul. Chiar dacă e bun pentru final. Ăsta ce face, bă? Doamne, coaie, cu ce mă joc. Te spar pe edit, dar el nici măcar nu poate să facă un edit asta, să Faci din box. custom? Da, în 20 de minute. Sau 10 minute.
În 64 de minute. Dacă suntem doar o persoană, nu mai fac nimic. Mă lași Vrea pe mine cineva mai târziu ca asta muri? să- Eu. Ok. Mi sparge pe Edi. Ma. Că tu sparge. Rebelioane ce sparge? Am înțeles. Ma la copigna. Quindi che non te nata. Ta. Hai că eu mă duc la masă. M-a spart aici. M-a spart aici. Oh, bro. Tu te sparte. Tu te sparte, Ataki. Tu te veri sparte. Te-am spart grav. Brrrr. Se duce pe tine. Banu, cine e? E Radu. Mă, îi parez rău! Dacă îi pare de dacă. Ba da, mai trebuie. Lasă-mă măcar să încarc și eu sniper-ul, știi? Măcar să dau și eu flick din ăla blană. Hai că îi dai așa. Bro, dar fix la mine a ajuns-o. Mă, dar prost este, mă. Asfalt. Hai, salut, cred că te bate el pe tine. Eu vreau pickaxe. De acolo, Victory Royale. Și Gex. King Mario. King Easy. Romeo. Ia uite, join party. L-am bătut, mă. Victory Romeo, mă. M-ai bătut, hă? Dar nu pe tine e M-a rebelion. spart. M-am bătut și pe mine. Da, pe tine cu trepul. Cu Bro, trap. bro, dacă stai, te uiți la mine că mă bat și după când îl bat pe ăla vii și îmi pui 3 minute ce să faci? Tu Hai, ieși, hai. Care-i default-ul, bro? Îmi pare rău de el, dar a fost cam prost. Băgai, îl lăsai în cutie și băgai trapă. Hai că te las, hai, pleci. Și tu, Jigos, bă, că faci. Oh, mersi. Mersi. Am fost învățat de către lume, bro. Hai că nici nu ești alb așa. Hai că nu erai tu dacă e așa. Oh! Cui trebuie să-i dau ADD? Mie. Îți scrie ăsta, semnul exclamării și endgame. Și o să zic că n-am. Dar mai taci puțin! De fapt nu, dă-mi ADD, e rebelion anuită, Y-tă. Nu lasă. Și cu ea la creier de mă rupsești. Ce mă? Nu futuși la creier. Da! Am spart. Da, bă. Dă-mi ADD. Faci și custom-uri? E rebelion. Da, zic că fac. Rebelion, faci custom? Da, face! Da. Ok. Dar poți să mă, vorbești dar și jos, pe Discord. Ai și pe Discord? Dacă era pe Da, voi Discord, nu auzea. știți să vorbiți pe Discord. Că văd că sunteți pe Discord de degeaba. Ăsta are Diffan. Ai Diffan, bro. Nu, tu ești parezat rău. Are Diffan tot pe nu- Discord. Da, mă scuzați. Nu te scoți, du-te recu. Alții mai buni sunt pe aici? Aroganță, da aia. Aroganță de patron. Și că nu fac rapid de 90 du-te le recu, faci fac mai începători. Hai că contează, le fac mai repede decât tine. Hai că Oh, aia mai scapă, frate, oricum te fac. Don't cry, man.
Gianni. Care intră? Intră pe Discord? Da, cred. Ia drecă de prost. Tăceți puțin. Să nu mă basi. Da, Miro, ce faci? Ești pe Discord că nu... Da, mă, pe Discord. Să nu vas, mă bate acum. Stai, ia stai tu în trepul ăsta. Aoleu, hai că stai în trep așa. Miro, i-am dat la unul. Bă, dar dă ăsta la trepuri și pune ăsta la trepuri, cărucia asta are 20 HP și pune numai trepuri băiatul ăsta. Ștefan nici nu mai pune ăsta de aici. Are 10 E HP. rebelion! Da. Îi dă duși ăstuia trep. Mă enervează. Vezi? Cum scoți totul cu bă pe cartea asta de Discord? Intri la setări. Mai afară. Ce fac? Derby fatal Ce faci, din bă, aia. meu? Trubation. Aoleu. Uite mă, ca începătorul, le fac și așa. Mai Gata. înțeles? Văd că oricum ești începător. Da, mă, da. Hai, Ce 1v1. Voi Mă, vă ce certați ai? acum, mă. Ha, ce-ai? Dacă intru și eu, dar să nu mă... Ok. Mare, ci că să nu-l înjuri pe Harper dacă intru și el. Că Nu intru îl și el. înjur, frate. Dar dacă ea începe... Dar ieri n-a început el. A, eu am început, nu? Da. Bine, frate. Bă, dar ce să aude? Hai, frate, lăsați-mă, hai. Ești cel mai irritat copil ăsta care vine bate lumea. Și care dă Da, timp, spune doamne, prost. ce terminații. Eu spun, tu oameni ce pune o Îmi rugare. pui campfire. Na, mă, na, ia. Mi-și pare să... Deci ce mai cancer? Nu știu dacă ai vreodată mai cancer pe atâta. Ce pot să mai Mă zic? duc pe Gianni. A, mai vine. Mă, băi, rebelion te-ai calificat? Nu, Hai că păi s-a am calificat jucat așa. 2 meciuri am jucat, bro. Doar 2, că eu mie nu mi-a venit cu echipierul. Hai că Serios? m-a rupzat. Deci pareză rău, frate. Da, bro, cu 40 ping sunt foarte pareză, sau cu 50. 36. Nu același lucru. Dacă îmi ziceai și mie rebelion, poate jucam împreună, că și mort ăsta în cadă nouă, știi? Brother, eu la 6.57 am... Oricum eu fac o echipier de acum încolo, nu mai stau cu tine. Tu stau să-l proșești tu că nu vin, eu uite, eu nu mai pot, eu joc cu fratele Fier și... Hai că joci cu el după... Ia să-l întrebi. Hai că Gianni așa, uite ce pareză. Brother, eu la 6.55 abia mi-am găsit cu echipier. Și am jucat 2 meciuri de la 7 și 4 minute până la 8. Și am făcut 21 de puncte în 2 meciuri. Bă, mei, eu l-am luat pe unul la teste, bă, mâncați așa. Zeu. Gianni, am acceptat. Era bun rău ăla, bă, mei, o intrat în echipă. Gianni, Nu știu cu cine vorbesc aici, mă jur. cu Romeo, hâț. Vorbește. Nu mai am materiale. Hai, vină jos. Are, dă și lui, bă, materiale. Hai mă, bate o dată pe Florica ăsta, țin să bați cu el. Gianni. Bă, frate, nu am materiale. Eu. Romeo hâț. Romeo, hâț. Romeo părț. Hâț, mă, hâț. Romeo părț. Hâț. Hai, nu mă până. Dar alții mai buni se găsesc pe aici. Ce dracu tu vă bat. O, bă. E rebelion, vrei tu să-mi pui treb, nu? Dacă e. O ia nebunul, cum să nu? Romeo, m-ai bătut. Te-am Mi bătut? se plânge. Am venit de la masă. Poftă bună, frate. Poftă bună. Care-i terminatul de pe high ground? Romeo hâț. Știi? Hai că hâț. Ba mă, da. Nu știu de unde, dar mi-am luat 1000 fall damage. Am acceptat. Vine. Du-te mă, fata N-am asta de trep. aici, te rup. Sparge asta mie. N-am trep. Eu beau apă de gameri. Hai că bei așa apă de gameri. Ok, Ok. this Bea apă de gamer, mi-a spus? Bine mă.
Nu, citează, gata, pleacă de aici, te rog. Apă de gamer, bă, și-a gândit la ceva, băiatul. The gay. Hai că încerci tu cu mine, frate, să faci de ăștia. Măr. Vedeți, mă, că Meriu e bun rău, nu încercați teme cu el. Hai că îmi pune trap singur mie, să mor. Să-ți dau o bucată de cozonat. De ce, mă? Ia uzi-l, bă. Uite Îți că dau o pula n-are, bucată că de cozonac. îi se descarcă controllerul și îi se dau și 30. Eu am înțeles să-ți dau o bucată din pula. Aleu. Vrei cozonac? Asuci? Bine, mă. Da. Da, făcut de maica mea. De la făcut de maica mea, bă. Să pun capriț un pic. Aleu. Ce să ia, băiatul? Dăm și mie cere Driubai. Păi mi se pare că am acceptat la Alo, Driubai. Frank. Așa. Mă, Meriu, ce bun. Toți începătorul ăsta câștigă? Nu, mai eu câștig, ce trec. What the fuck, de câte ori am murit că eu Hai, am dat pe Bulan, că Păi da, bro, că tu ești ultimul. Tu ești ultimul din celula aia de intoxicați. Mamă, hai că le-ai avut pe Edi dacă e. Am înțeles, frate, există mapă de concurs de editat. Facem și mapă de Te-am concurs de editat. spart! Jucăm și 1v1. Da, mâine, nu problemă, nu. te bat. Hai că Ia face, să mor eu. Ăsta de mâine nu mai intră, bă, că... Mâine, eu de mâine... Dumnezeu cu mila cine nu mai intră. Iară, bă, e copilul ăla anonimsul. Bă, care nu mai știe, bă, pe Dudică? Mamă, fratele secret, adică... Bă, dacă nu te descarcă controllerul, băga-mi și pe el controllerul să mor. Bă, frate! Uite, mă, trag 15 după mine, să mor eu. Nu, dar nu da Florică, te rog eu. Rică e chei Dudică. Adică am avut și Nogops. Hai că nici mi-a furat kill-ul. Hai că s-a furat asta, mamă. S-a furat kill-ul, fraților. Fura mireasă. Dar tu cât ai, mă, la școală, bă, Meriu, de nu Mireasă pentru fiul meu, bă. Mireasă pentru fiul meu. Meriu, cât stai la școală, să zic? 6 ore. Bro, nu meditează! În La fel media și aia. Eu sunt The Wolf, oricum nu Zici, merge. mă. Eu nu te... Ia trimite poze cu carnetul. Să trimit acum. Ce are, mă? Picare 10 ăsta pe linie. Are, bro. Ce? Mai ales la engleză. La matematică cred că are, dar la engleză nu cred. Hai că am la mate așa. Do you have puțină Mai zi. English pe la gură? Doamne, deci asta e cel mai pareză copil. Jur. E Radu, Ai pareză în gură, băietul. dar nu te aude. Că nu-i pe Discord, dar e Radu ăla care te rupe pe tine la 1v1. Pe care te rupe? Hai te rupe, da. Hai că pe care? Lasă-mă să reîncarc și eu, te rog, doar să reîncarc. Doamne, și... Coro. Sparge-l, că de când zici. Ce Da, pareză. vezi, era Radu. Dar nu mă lasă să-mi reîncarc semințe. Trimite mesaj pareză. Mamă, dacă am intrat și 10-11 pe customer, ar fi blană. Ar fi, frate, de noi. Intrăm și noi după pe customer, da? Nu. Da, frate. Când facem custom? Bă, Meriu, Nu poți să refaci lobby-ul? Nu, n-are fac, Facebook. intru pe customer. Ce? ai Facebook ceva, bă, Meriu. Da, mă. Vorbe... O, că Meriu, ce prost să fii rebelion. Auă, e rebelion, ai Facebook? Nu, bro, nu. Vreau să știu și eu. Hai, prostule, că mă ia zona. Hai că îmi pune și mie trapul ăla, așa. Și m-am 20 HP, bă. Bă, nu fi terminat. Radu, Terminat ești, mă jur. Radu e ultimul terminat. Dar tu ai bulan cu ăștia la... Fratele Romeo la fel. Te bat. Bă, frate. Bă, Hai că ai mă. lăsat, Florica, ai lăsat așa, bă, dacă e Florică. Ai lăsat dacă e așa.
Bă, nu mai mă, mă. Mă lua din aer. Dă-i cu boșin, băi. Intoxical. Dă-i cu boșin. Iau? Bine, bă, Radule. Doamne. Uite-l pe ăsta, bro. Nu să plângi, frate. Doamne, ce pareză ești. Pareză. Îi sparg. Hai că mă spargi așa dacă... Da, dă mă 1v1 că și le-ai deși la Păi da, asta zic și eu, asta-i zic de mult timp. Nu, frate, că el nu... Acum cam El e lag. bun... Mai târziu. Bine, frate, nicio problemă. Am Cum rup să ăștia cu... Fucking Steam Cure, cu cam dă-l cu SP! Doamne, mă rup să... Bă, din 100 HP am 21 HP avut să-i. băieții. Băgai la pariuri. Măi, Rebelion, vezi că ăsta are 20 HP. Hai, bate. Ia uite-l. Bum. Radu-i prost. Ia uite. Bum. Bum. Bum, bum. Hai, bro, vino cu să-ți dau pickaxe-ul ăla odată. Ce cum fuge, bro. Vezi că are Bă, 200 că rămâne. HP. Rămâne Are fără 200 grele. HP. Da, trecu. Bă, dar prost ești, bă, pampule, să mor. Hai că are 20 HP dacă e acum are. Are 200. Mor, dracu, ia scoate-l un Ce-ai popa, plătit, ia pușca? Da, pușca. De gen pe mine. Ești dracu de aici. Nu Pare mai să... înjur. Nu mai înjurați. Îl mai înjurăm? Hai te rog, eu nu mai înjur. Cine-o vrea, mă? Ce fure? Nu mai lasă nici pe full când să mă dau, bă, că îi dau ei... Dacă mă ia zona, nebunesc. E ca rupe dacă te ia. Pe mine nu mă lasă să-mi încarc controlul în pui mei. Hai, bro, până ești tu de acolo. Să-mi încarc controlul și să-mi încarc în continuu, bă. Mamă, media, te-am lupt. Îmi pus să-și trep în box, ce să mai rup? Hai 1v1! Aole, iar nu știu. Și pe building și de alea. Păi cred că vă văd așa v-am mai rup. Radule. Mai bătut odată și gata, și tu și parezatul de Gabi. Că un bil nu știe să facă drac. Vorbește cu mine, problema. Lasă-mă, ești. Rebelion, când faci? Prost, ești cu parezat ești, uite, vezi? Știi de mine, că Nu mă uitam, nu mă uitam, bă, la... Tu știi de mine, mă? Nu mă uitam la jos, bă. Ești mort. Rebelion. Bă, Gabriele, te bag la... Te bag în pizda, mă. Ești la snipe. Cum să te-ai văzut? Romeo, Da. nu mai pot. Am mort? Amuzant. Care-i să mă ce amuzant ea? Care-i să Stai, mă mă, ce amuzant? Bă, ce stai amuzantă. Florica, ea vorbește, mă. Da. Ea e mașină. Iar asta. Dacă îi dai, Ia-mă de te bani. duci bani. Nu-i dădui bani, îi dădui disconnect, dar ce să știi? Dă-le, mă, Îi dau și bani. Dă-i Hai, drac. moderator, dracu. Dacă îi dai bani, primești tu bani. Ia. Mamă, îmi vine să plâng că primesc bani de pe serverul ăsta. Romeo, mă sinucid, mă sinucidez. Nu pot. Coi, pula, mă sinucidez. Că am câștigat un cont forță, acceptă invitația. Ce invitație? Păi, dă-i join party. Dacă nu ți intră, suntem în meci deja. Ah, ok. Fără request-ul, brother. Facem customări mai târziu. Da, în 2 runde. Joacă, mă, mai joacă aici, că nu intră nimeni în custom. Hai, bro, ieși. Uite, bro, mi-e scacă controlul în continuu, în pui. Asta joacă de pe controller?
Doamne, ce terminat e atacul ăsta. Poate vrei să zici că Radu. Hai că poate așa dacă... Atachia vorbește. Cum eu vreau să-mi dea mie... Văd că nu e pe Discord. Bă, dar pur și simplu că nu luai o rachetul, mă. Da, lasă. Dar care era ăla bun, mă, de care ziceai tu? E rebelion, că trebuie să joci cu el. Era unul, Eri. Eu când te-am întrebat că e Erin, tu mi-ai zis că nu. Mira, Stoiule. hai, Discord. Păi bro, când m-ai întrebat? După turnament. Ieri te-am întrebat. Păi da, m-ai întrebat și am zis nu pentru că eu, Eri, am vrut să joc cu el dinainte. Și după mi-am găsit alt membru, că nu mai joc cu el, că el are 250 de puncte. Hai, bro, hai. Gata, Radule. Gata, Radule, nu mai plânge. Ăsta ești tu, mă, te schimba skin-ul. Ce skin ai pe Mary acum? Am ăla de lens. Brother! Eu am scara în invers. Eu stăteam pe lângă voi să-mi fac scara. Hai că n-ai interior așa dacă e. De ce m-ai scos? Nu eu te-am scos, mare te-a scos. Am pus trapă dacă. Hai, măcar 50 de Mamă. Secret Dudică! E rebelion asta. Hai. Mamă, ce slab Nu mai... ești. Mamă. 3 HP rei. Hai că eram 3 HP dacă e așa, nici nu aveam Cât 3 aveai? HP. Cât aveai? Ia, cât aveai? Cine vorbește din pod, mă? Eu nu vorbește din pod, să mor eu. Cine? Cine, mă? Ce? Ce? Cât, bă, slab rău, Gabi. Romeo, băgăm după niște două forță. Nu știu de ce ți Hai să așa. băgăm asta. Nu băgăm, bine, mă. Nu pot să bag, nu că n-aș băga. De ce nu poți? Trebuie să fac ceva chestii pentru școala. Pentru școală-i. Păi te duci tu la școală, mă? Asta din când în când să mă pui Școala vieții pe care o fac pe voi. Hai că nu știu de 197 așa ăstuia. Bă, tu ești ăsta. Da, hai. Ia zi, hai să o dăm. Mamă, ce m-au făcut de ratat. Brother, nu e a mea. Mamă. Nu-i construcția mea, bro. Cum de te-ai gândit să faci aia, bă? Cine vorbi? Hai că, what the fuck? Câtul what the fuck-os? Bă, mei, ai un kill tu. Înțelegi? Te suc așa dacă e. Hai frate, dă-i 1v1 dacă e. Ia uite-l pe tu! Doamne, mâncați-l tău! Ăsta-i Didica sau cine? Florica, frate. Mamă, prea bun! Dă-i default dance, dă-i default dance! Bine! Nu trebuie să vorbești așa, nu trebuie să vorbești așa ca să înțeleagă omul. Dă-i default dance! Ce faci, mă, te îmbălezi? Cum?
Ăsta pe Rebelion are 15 HP, poți să-i dai acum de la pickaxe. Nu joc la. Nu cred, mamă. Băi, un hit mai era. Eu crezut că... Știi cine? Știi că intră? Ești profesor și fan. Intră... Iar n-ar fi chiar vorbește, mă. Da, te știu. Da, mă. Da, mă, știi cine crezi că fu? Crezi că Frăzvan 1337, da! L-am acum la carba, să n-ai Păi asta zic, prietenul tău și începui să râdă aia, nu mai vătui. cu fața lui. Mi-a împins baga mea. Vom încerca să facem custom. Bă, dar primesc din ei launcher de 8 ture în continuu. Deci, Hai că nu spamiți așa. Nu e terminatul de la launchpad. What? Hai, De s-a dus că la- racheta aia. Ce Hai că s-a dus la ea. Acum termin asta. Hai că-mi dai așa pickaxe. Ți-am dat pickaxe. O, că și eu-ți dă, nu don't cry. Zic că vine zona, prostule. Uite ce pe asta băluță, fratele meu, băluță. Hai că te compune două, da? Hai două. Nu vrei. Gata. Hai că Romeo până sare pe la 11 moare. Romeo! Zici că mor, Romeo. Să mor eu și pe tine. Ești în zonă. Bă, l-am dat cu stinkor, GG, Rebelion, măcar m-ai omorât tot. Romeo, gata? Ia-l pe Radu. Iniția la trăul mușcă. Cooking in the kitchen sună, mă, dacă-ți foame hât. Terorizează cu stincuri. Da, și ăsta mare. Miniu, Radule! Miniu, Radu! Mamă, ăsta moare singur cu aia. Radule, miniuri, bă! Hai că miniuri așa cu Radu. Hai că... Dă și el la sfârșit. Omul meu vede că mai are 30 și el nu-ți dă miniuri. Mai intră și în zonă să-și ia hituri. Trebuie să dai pickaxe, că-i dădei. Că-i vreo minus 10. Păi nu ești în server. Unde-i? Bă, Romeo, nu mai e aici. Da, ieși. Ui, Păi l-am zis că e să mai așa. nu termină pe viața, gata. Îi dă de fatality. Fatality. Fatalitate! Ți-ate. Haide să facem pariuri. Cât să suntem acum pe Discord? Nu Am știu. înțeles, am înțeles, valid. Haide să facem pariuri cine va câștiga acest meci. Eu pun pariu pe mine. Bă, dar nu fi, nu, lasă-mă să... Eu zic că... Auziți? N-ai voie, Gabi. Dacă erai jigos așa... Păi da, văd, dacă zic că e jigos de la. Răzvan câștigă, băieți. Cine, mă? Răzvan Ciobanu.
Hai că... Hai că... Nu. Uite-l pe ăsta, mă! Uite-l pe ăsta, mă! În 200 trebuie să-ți dau. Cap. Niciodată mi-o și night-urile pe stânga. Dar cum îmi dă dacă eu... Ok, vedem Ce, frate, nu te mai lasă asta acum? Bă, dar de ce trebuie în construcție? Dacă el e cu capul în construcție, tu treci prin ea dacă sari în construcția lui pentru că e cu capul în construcție, mă înțelegi? Aici ești mort. Hai că sunt mort așa! Hai că nu sunt zeu așa! Hai că e zeu dacă dă făcut 2 kg. Hai că făcui 2 kg așa. Hai, dacă te făcuși. Ia uite, ia uite aici, stai. Asta îmi spune Pixie. E. Mamă, zeu. Sunt gen de-alea, știi, cu... Da. Zeu. Dacă știi, dacă e așa. Hai, nu vedem, fratele meu. Pe live așa să te bat. Da. Nu e tău. N-ai tupeu. Băi, să mă uitați că Ești sclavul meu. N-ai tot pe ăsta, bă. Ha, mă, hai să te rog așa. Hai că mă rup așa dacă e. Hai că te rog dacă. Mă, dar să unde-am fâșnit la mine. Cink. Ii, Florică. Băiatul. El, pe ăsta doar rachet și se face. Dar nici cu el. Aia nu dă damage. Uite-l, bro. Uite, veni! Ce-i cu ăsta? Te spart. Doamne, de ce? Nu, așa se pune capă în box. Care tu face de ăștia cu Discord-ul? Nu știu. Păi, dar mă bătea așa cu tine, de ce se termina și vin ăștia? Toți vin, plena. Și pare exact, am pus să... Mă, dacă mai pun la treabă, eu dau... Mă spar monitorul. Sparge-l. Hai, sparge-mă monitorul. Ți-i Romeo, terminat tu? Romeo, dar nu mai joci, mă? Sparge-mă, băga mea. De ce nu mai joci, Romeo? Te bate măța? Păi, oricum. Bă, din toate părțile. Cui, deci... Mor pe ăștia când văd că te lasă să-ți dai mine și la mine de... Mamă! Mamă, mai la zona! E unul jos? Hai mă, 1v1, mă, mor eu că trebuie să vedem 1v1. Da, mă, Gabi, hai mă 1v1 pe live, trebuie să se vadă asta. Da, mă, da, cu lagul meu. Hai mă, ce lag cu... Ce scuze are, mă? Dacă mai n-are, acum ai lag, mă? Și eu am 36 cu aia și nu fac niciun live. Stai că mă duc să-ți iau lotul. Salut, Kenzor. I-am donat 7000 de lei lui... Cui? Hai că e donat așa. Lui Rafael și Andrei Ero. 7000 Hai aici. că e donat. Sad boy, bă, nu... 700 poate. Da, i-a donat sad boy. 7000. Da. 70 de milioane, Gabi. Să mori. Da, mă, știu. Eu... Că dai de și eu donat. 700. Că poate Lui Rafael și Andrei Ero. Hai ce prostii. Idează Bă, Andrei Ero e pare să are un cont atât de ca lumea. E ca lumea, cât de cât. Bă, măcar are. Ia auzi, mă. E ca lumea, cât de cât. Bă, dă-i bă cu Mario 1v1.
Bă, coaie, mie merge 60. Eu ce pot să mai zic? Bă, chatul e Rebelion spam astăzi să dea 1v1. Ce zici? Da. Bro, mi-a dat 1-10 la finală. Sau nu jucași? Să mor eu Am unde e jucat, da. ultimul. Și? Am luat 100 de euro. Hai că e Na, luat așa. Ce mă? Hai că e luat dacă e. O caraterată de meciurile. Bă, voi știți unde e ultimul? revin. Da, mă, știu Eu eu. cred că nu mai e. Easy peasy 100 euro. Uite-l sus. Frate, unde e copilul? E băguit E în sus zonă? tot. Bro, omoară-te că nu e niciun copil. E bug. Nu e mă bug. Mare bug. Scuze-mă, fanfule. Tu nu știi că mai cred că e bug. Cum era, mă, în ăsta? Cum era aici? 1v1. A, e bug, ba da, a spus că e bug. Kitchen era după zonă, în spatele, când se zbășina. Copil. Să mă piși pe nația lui. Băieți. Bă, Da, băieți. Tot eu am câștigat. mai faci custom? Nu cred că mai facem. Ne pare rău. Băi, Rebelion. Ne pare rău, credit insuficient. 5 lei, că 5 lei și fac un... Hai că nici nu-mi scos să-i câștige dacă e. Hai că nici nu mă Băi, gândesc. Rebelion. Dacă se iasă de tine să zic că l-ai bătut la 1 că nu ce vrei să te bate. Sos, necantități neindustriale. Salut, Rebelion, vrei să-ți dau un leu? O și suge pentru leu ăsta. Asta, da? Salut, Eric, salut, tenis. Vreau să dau cu cineva unul pe unul. Dă-i. Hai că jucat și Florica. O dai cu el Am în sus. jucat dacă e. Fiți atenți, zicea, trick și-a 2000-5000. Dați bă 1v1. Hai, mamă, și pare... Bine, mai să dăm unul pe unul și să uită lumea. Hai. Ha, Gata, mă. Gata, mă. Mediu. Dacă te bate, bun, nu zic nimic, că nu mă jucai deloc aia. Iar Ah. nu cred că mă bătea. Da, da, că mă șcam. Ce să... Mamă, intră la Care tine. vrea să se vadă, care vrea să ne vadă să intre la unul pe unul. Dar să se uite spectate. Nu mă, nu pe specte, mă bagă pe scuze. live. Hai, bagă boi! scuze. Nu ca că-ți bag eu harta, de Gabi. Am hartă, da, am și eu hartă. One Pyre da, negru back to frumos. Bă, ia tăceți un pic. Tăceți un Vreau pic. să da back to Mediu, house? auzi aici, dacă îi dai la unul ban, poți să-i dai în ban. Da. Ok. Coaie, vină cu ăla face showy. Că e cea mai genială. Ești pe credem. Aici. Vină cu Ia, aici. stai mă. Bam. Iar Unde e face show. Aici. Stânga. Bă, la... Mamă, sparg monitorul. Nu mai e, Florica nu intră. Florica nu intră! De ce? Nu intra. Pentru că... Lăsați-mă numai pe ei, ca ce să dracu, stăm nu puteți înțelege. Tac, stai. Stai, revin imediat. Să-mi bag hack-ul. 2 secunde. Dă-te că țăcă-ne tastatura, fii atent. Gata mă, că intru să mă uit și eu. Fără să merge, nu? Ai, Rebelion, deci rupe-i gâtul. Mamă, sunt paletă. Stați așa să ne antrenăm și noi puțin. Ziceți voi când începeți, că vreau să intru să mă uit. Dar până să mă uit. Noi dăturăm Stargame-ul. Acum uit pe live. Mamă, abia că jucai astăzi. Nu, tot ce bag scuze acum. Ai și o fel, eu acum intră. Brother, acceptai, nu? Asta nu e scuză, că ești tu la fel zici.
Înseamnă că și tu Nu te este- nu scuzi. este că nu joc, este că nu știu dacă te bat. Păi și este că nu joc. Ce bro, abia că meditează. Acum început să dați. Please, acceptă ce se trebuie de ai. Imediat să zic. E pălă să nu pălăză. Deci tu stopul dacă vrei. Bă, dar de ce nu mi-a asta? Ce palete. Oh, Gabi. Cum? Dar nu te antrenezi până acum la game. Nu prea. Gata. Cu ce filmează Bies? Sau Leon? De ce să-mi iau mouse pe nou? Este prea mic. Hai da, hai. Lemn, Scuze, cărămidă, fier Lem. și cu Oi, SMG? lemn. Și cu SMG? Marea Dă-i bătălie. acolo, ca să joci cu el. Una în sus și Da, două hai. la... Brother, am lag grav. Am eu căzut jos, bă. Și-am ce prost cu zile. Bă, 20 de frame-uri, bro! cu eu n-au jocul. Eu am 20 de frame-uri! Ziceai că la 200 software creator cod, nu? Nu. Eu de ce nu mă aud? Nu știu. La 10.000 de Cui, sens. aud doar când face pamul. Atât. Brother, eu am 20 de frame-uri. În poze merge, cred că se vede și pe live. De la 1000 primești suport de creator. Ia câte făbisora mea. Hai. 120. La gen le-am blocat. Păi și tu băgat la. Uite, bro. Dăm și off camera, că așa nu pot să joc. Uite, bro, abia că meditează. Da, nu. Câteodată aud doar shotgun-ul. Nu mai jocul. Păi, eu nu mai știu că nu-l aud. Eu de-aia zic atunci. Zic că e de la căști sau ceva. Păi, dar nu... A, păi da, că de la căști este tare din aia de se aude doar shotgun, știi? Bro, dacă se aude înseamnă că căștile sunt bune. E de la căști, ha? Nu se aude jocul, dar se aude shotgun. Nu, coi, stai o secundă. Nu-mi pune platforma asta de jos. Hai că eu joc, nu-mi pasă. Nu mă lua cu 2 secunde. Da, stai tot 2 secunde. Da! Să stai eu, stai 2 secunde. Nu stai să stai tot 2 secunde. Stai să vii pe mine. Zici să stai 2 secunde. Vezi că aici e cu filmarea, ai grijă. Vezi că se aude Da, tot. mă. Vezi, Aici. tu ai grijă. Da.
Oh, shit, limita. De ce nu zis? Da. Bro, 20... Mamă, dacă nu dădea capul ăla, muream. 41 cu voi, salut Junkie, nu știu, Kenzer. Cât e promovarea? Promovarea e 1 euro pe live și 2 euro pe Deci sub. luăm pe la 3, da? Ca să nu mai... PayPal. Auzi, mă? Fără băieți. 2-0 pentru mine. Stai că jucam și off camera, ho. Jucam și off camera, frate. Mie merge în 20 de frame-uri, brother, eu abia creditez. Fără, și tu să-și. Activează frame-urile, mă. Stai, că nu, bă, stai. Ce mă, frame-uri? Nu se dărâmă. Uite, bro, uite! Abia că mi se mișcă și mouse-ul. Se vede că am la grav. That's in game, bă. De ce, mă? Mereu. Păi, Că visualitii de sky limit. a, da, stai, dar de fapt spargem noi, mă. Am Dacă dat până spargem sparg. Până Da, sparg. decât să dai în game să vină și ăștia, e mai bine piși pe ei. Să sparg aici la jumate și gata. Gata, mă. Hai, bro, că sparg eu de sus. Intră în night, bă, e Rebellion, nu vrei? Ce? Să intri 20 de în ping, da, night. da, da. Gata, mă, nu? Nu mai plânge, hai că plâng așa cu 20 de ping. Cu 20 de frame-uri. Las că mai editez și eu. Itează, frate, nicio problemă. Da, nu... Dar și mă scoate să nu... Dar și că mai înainte face vibrație să... Bă, mam! Joc cum vreau, da? Nu trebuie să-mi zici tu cum vreau să joc. Frate, nicio problemă. Păi nu mai zi. Hai, te aștept. Că-ți dau 3-0. Îmi dai 3-0, nu? Vezi că e 2-0 deocamdată. 3-2. N-ai cum să mai dai la 0. Bine, Hai mai. că îmi dai 3-2 așa. Coai, de ce nu-mi pune în... M-am moartă, bă, coi, cât și mor pe tine, ești atât de slab. Bă, te fac, și mă pas tot te fac, nu mai plânge. Da, și cu lag Mario te fac. Da, coi, n-ai lag, asta e doar o Hai scuză. că n-am lag dacă e. N-ai lag. Da. Bă, jucăm Activează frame-urile. Jucam la Activează frame-urile să vadă pe live. Bro, dar nu contează prea mult frame-urile, oricum se vede. Păi frame-urile sunt limitate 120, 120. de frame-uri. Așa mi se mișcă în 20 de frame-uri dacă știi și tu ce e ăla. Să știi că ai 20 de frame-uri. Frame-urile sunt limitate la 120, așa o să arăt mereu. 120 sau 210. Ca așa sunt limitate, eu ce să fac? N-ai ce să faci, frate, n-ai ce să faci. N-ai ce să fac. Aici e pe materiale full, stau aici până mâine. Nu, ai shield, bă, mereu. Hai că am așa dacă e. Ai vreo HP, mă. Te zici, nu? Auzi tu nu pe live. Ești pe familia lui. El n-are de o să știe, brother, că el nu joacă. Plus că nu se uită pe spectate. Atac, i-a zis. Hai, bro! Hai, bro, tu, că n-ai tu...
Nu știu ăla bun. O să se uite, mă, cât de live-ul și vede cât de merge, îi dați în curie mei. Uite-l pe ăsta cum stă camp acolo. Păi nici eu nu mă mai mișc de aici. Fai de pula ta. Stau până unii cu ea. Stai. Hai bro, construiește, ha. Hai că construiesc așa. Dar e dacă- nervant, că așa poate îți dă un edit și te rup. Hai că-i dau așa cu 2 euro. Da mă, taci. Mamă, unde ți s-a opus aia? Ia uite, mă. Ia uite-l pe ăsta, bro. Tata, mă. Doamne, nu mai ăștia asta. Doamne. Și, paură, și zici că ești pro player, că stai în ăștia. Cui, la 1v1 stai unde vrei, dar tu nu gândești. Ia uite-l pe ăsta, fugi jos de tot. Hai că fugi, nici nu căzui. Olu. Prin construcție. Ești mort. Nu-mi place că te văzui. Deci cu mine unul, mai târziu. Nu ți-a trecut, bă. Nu ți-a trecut. face de asta. Așa e ce mereu, că îi trec prin construcții, dar nu știu de ce. Eu așa văzui cu aia, văzui că... Tu mereu îmi zici că trec prin construcțiile tale când joc 1v1 cu tine. Cu aia, eu așa văzui și terminat. Așa vezi mereu, bro, da. Și acum e și eu, că te edizași până acum. Bă, Rebelion, am și o întrebare. Taci, nu acum, după. Mamă, dacă îți vorbesc, stai un pic. Mamă, cu aia. Opa, Mario vezi că e 2-2, bă. Așa și... Și cred că te iau din nou de la 2-0, brother. Cred că preveni și eu. Înțelegi? Crezi, frate. Crezi că vrei. Credeam. Că eu cred. Uite-l pe ăsta să uită la mama naiba lui. Gata, m-a lăsat. Acum aici stau. Ăla e Night Mario Hit. Da, ele. Deci cu mine una? Nu știu. Fac asta. Acum, nici am împlinit 200 de FPS. Hai că mai ai tu face Rebelion. Cât HP are? Nu Da, știu. cu de unde? De ce trebuie să știi tu? Are 100. Ia stai, nu tragi, Gabi. Stai 2 secunde, că mă scoate după full screen. Crede-mă că am o făcută. Vreau să moară familia în toate bolile pe copil și în cace. Păi, eu îi zic să stea o secundă și el construiește. Nu mă interesează. Nu e bug făcut de mine. Nu fac eu nimic. Rebelion. Faci custom? Nu fac brother, nu vezi că mă joc. Bine. Bine. Eu să plângi că nu face custom. N-ai tu pe să plângi. Tu ești mă bagra mea. Pula în muta. La ale Uite bro, 2 HP. Unde se prinde acolo?
Așa joc și eu ca și tine, uite așa. Uite așa. Trebuie să nu joci, frate. Te întreb doar. Cu susem jos cu ai de tot aproape. Mă să stai din buci. Am spart, nu se fac. Uite, bro. Hai, gata. Acum ești pareză, te rup să-i doi. Bă, îți dădui de la 2-0, îți dădui 2-2 cu live-ul. Romeo! Bro, cu live-ul și cu 20 de frame-uri. Cui contează că îmi dădu de la 3-0-2-2? Cam da. Adică te rup să-i mai bine zis. Că tu nu mai... Bradere, tu o rundă stai numai în high ground și două runde când te bat stai numai în de-la. Prietene, uite-te peste tot cum se joacă 1v1 și după să-mi spui. Bradere, nu se joacă așa să stai vreo 10 minute într-un ăla. Vreo ce, mă, ia, vreo ce? În 10 minute, bro. Că zisei vreo 10 minute. 10 minute nici nu durare ăștia 3 fight-uri. Hai că nu durară dacă e. Hai că durare așa. Recunoaște, bro, că ești paletă. Te fac ăștia, nu bă, mereu. Da, frate. 3-2 noob. Mai dai una, Gabi? Hai, mă? Că sunt nabă, așa. Și mi-e frică de tine. Mama, bradre. Bro, Bine, dar mă, atâta mai dai știi, una? ești ofticat. Da, mă, mai dau, uite că dau, uite că dau. Hai să te vedem acum. Care mai ține 500. high ground-ul. Ceau. Foarte bun. Ți-ți oftic. Stai, mă, că stai că zic și băieții din chat. Băieți, care e mai bun dintre mine și Mario? Meirio. Bă, live-ul tău normal că... Ce, e, Hai, ia, bro, dar bagă zice și de tu mine, live-ul nu? cu 20 de frame-uri. Hai Și să că zic că fac și live ți ai tăi dacă așa. Am și abona să fac live. Păi da, ți-e frică, ești ofticat. Da, frate. Da, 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 nu da. fac eu live. Da, da, Că da. mi-e cam lag, nu de alta. A, și l-au boost, din nou. Nu ți-ai boost așa când vrei. Păi, stăteam pe loc în Da, hai că stăteai pe loc. Se văzu și pe... Ba, pare. Rebelion cel mai bun. Hai, ieși, ieși, Bro, ia, dacă frate. nu trage. Hai, bro, hai, te aștept. Hai, frate, te aștept și eu. Aoleu, eu editez cu aia. Te aștept, bro, te aștept. Te aștept, Doamne. frate, te aștept. Te aștept și eu, nicio problemă. Mai dai una? Da, mai dau. Frate. Ciao. Hai, bro. Hai, băieții, spam în ceap, Mario noob. N-aveți stop eu, băieții. Hai că meditează și mie așa. A, ce asta e scuza că nu ți-ai editat sau? Nu, dar este că hai că meditează și mie, serios. E scuza, ceva. nu? Iar stai în turtle. Bă, frate, mi încarc, nicio problemă. Ha. Te aștept, hai, dansez. Ești un terminat, joc, nu se știu că joci cum vrei. Da, pap. Am glumit. Dar voi mai jucați? Nu, frate. Că toată lumea de pe chat așteaptă să joace Jucăm și custom după runda asta jucați. Proștia de pe chat. Niște proști ai. Nu, frate, zic realitatea, unul. Nab. Bă, jucăm custom-uri? Da, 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 după runda asta. Yes! Yeee, ai 9 ani și aștept custom-uri la un om care are un cap 400. Te spărsăi, te spărsăi. Ei, ai 9 ani și tu vii mie să spui Te yeee! spărsăi. Te-am spart, Mario. Zice mie de ce zic abonații lui că mă fac? Ai 9 ani, copile, ei marș afară și mai mergi și 2000 zile, coei! Dacă mă întreb pe măta, adică n-am ieșit, zice de 3 ani jumate. De când ți-a luat pareza aia de calculator, că joci dracu după copilul Minecraft, dă-te în pula mea. Că mă aude mama. Păi știi! Da, Ei, mama asta! Mă ascultă la soră, fă! da! Mario, băga și asta cu afară că... Scoate-l afară! Deci bă, Copilul Minecraft! Ei, ce mie că de ce?
Facem game-uri cu... Bă, Eu mai dați un pic dracu. faci că stăm cu 4 player? Bă, ți-e frică? Ți-e frică? Yay! Ce? Bă, Mary, Da, și ce? bă, Rebelion. Bă, Mario, ești începător grav. Te ofticași, ți-e frică acum, Mario. Ți-a zis-o. Băi, de ce mă ofticai? Că ce? Despre ceva? Da, că zbiri în continuu după ce te omor. Fix după ce te omor. Băi, de de abonații tăi, frate. Nu știi de tine, parezatul școlii. Băi, Rebelion. Da. Mi-a dat să nu timeout și n-am zis nimic. Ei, are, ăla cred că are o... cred. Bine, mă. Bine, mă, Gabi. Îți ai bravo, frate. Place de abonații tăi. Poate îmi plac. Și mie îmi plac. Zisei, îmi De place asta de care- abonații tăi. Nu-mi plac de abonații tăi, da. Edic, zici că zici că nu, că-i facă Vine pula să mea ta. zici de mine? Vreau și eu să dau. Intră, bro. Zic că mamă să dacă... Hai, dai, Gabi, mai dai? Mamă, te-a spart. Ia uite-te și în cea, bro. Numai Mario, dacă te rupe. Mario, Ia, uite-te ia și frate, ia, stai să mut în chat, ia. Ia, frate, hai, haide! Yay! Foarte Crezi în cea. Ce zici? Să-mi scos timeout-ul. Hai, ai un K400, frate, și ia câți ai pe live? Nu, persoană! Are 1000. Ia, frate, Gigi Meirio, dai una și cu mână. Hocoaie că și tu ai făceai așa la 9 ani. Hai că eu făceam așa la... Eu la 9 ani, frate, peam fotbal, dar voi ce dacă să știți, mai Fortnite. Așa. Bro, la 9 ani ai Deci, tăi stai să- nu era altă generație, da? În fine. Tenis, Meirio, N-U-B. Dacă câștigi la 1v1 nu înseamnă că ești mai bun. Hai, mă, și cu noi să joci creativ, nu fi mar la moi. Mama, coaie, cine pâlâmă e ăla de 11 ani? Da, frate, n-am 14. Taci, bă, tigan pro de tu, nu tu e i rebelion. Copilul are, copilul are ăla 9 ani. Copilul are ăla 9 ani, dar are mentalitate de 11 ani, dar ai 5, mă jur, că e prost. Meru, ești singur acasă? Vreau și eu să dau. Zic că îmi bag pula în masă dacă tot zice de abonați. O, coaie, că și tu făceai așa la 9 ani. Gigi Meirio, dai și cu mine una. Coaie, vorbesc serios, dai și cu mine una. Măsă că n-ai mai dat pe mut. Ce dărâchiu. Nu tu, coaie, virgulă, ala care a intrat în confo. Bă, Mary, Eu dacă aș avea Nu abonați, să mănânc, frate. eu să mănânci? Să mănânci coaile. Aoleu. Hai, Gabi, să mai dăm. Nu mai vreau, mă duc la customer. Nu trafica. Scuze-mă, frate. Dă-mă off camera. La cât am răs Nu m-am mai și trebuie să bășit. off camera după ce închid live-ul. Faci ca să mori. Da. Nu cred. Poți să-mi dai, poți să intri și eu? Da. Nu se fi să mă de mică fel. Ți-am zis că pasă coaie. Trebuie să tu consens cu picioarele acum. Bă, Rebelion, dai moderator. Bă, Rebelion, La activitatea da, da. Fatale lor, mamă, te iubesc, frate. vrei să zic un mie? Rebelion. Ca asta ce drăchiu. Gabi, vezi că poate te mor ăla cu bătaie dacă nu faci ca asta. Stai, Rebelion, primiți cocolindul. Bă, Gabi, dar să nu te spăl pe doar mine. dacă faci ca Mai asta. da, vreau și eu, acolo este... ce Gabi, este așa dacă despre- zici ceva, nu te speri pe mine. Depinde ce zici. Coaie, de YouTube vreau să zic. Ești atât de cringe la unele posturi, coaie. Gen, uite, să zicem că ai zis că te califici la World Cup, da? Nu, că să ținem pomni la World Cup. Da, bro. Și tu știi că sunt două variante să alergi. Și la una ai zis, da, ținem pumnii, nu știu ce, ești fratele nostru. Îți țin și ție pumnii, așa și așa. Coaie, dar nu poți să zici tu, îți ținem pumnii, da, și odată nu, easy. Nu, bro, nu vreau să zic. Păi numai e de tine să zici da, știi, să... Și ai și 9 voturi. Bă, Rebelioane, vrei să zic un mim? Ia zi.
Rebelion, primiți Cocolindu, abonații. Da, numai dacă faci custom-uri. Ce glumă bună să amară de Gata, frate, gata. Hai că facem customer. Doamne, că... Gabi, faci custom-uri? Da. Băi, Rebelion. Par la un DD. Vrem de la Solo? Deci, Da. Ok. Care-i codul, mă? m-am și 1, bășit 2, la 2, cât 1. am râs. La ce, la solo? Da. Bine, mă. Nu. Bine, numai să... 1, 2, 2? 001. Doamne, cu aici bună, ați terminat seara asta. 1, 2, 2, 1, cu aia, fătu-te în gură să te fut ăsta. Că aici Pump. cred că stăm cu 5 playeri. Error 6609. Vezi, bă, Kenzor, ce zic și eu? Înțelegeți-mă, dracu, și pe mine, în pula mea. Cu aia e ora... Aproape. Veni, mâncați, frate? Mănânc acum. A, poftă bună. Presa să mă vreau mănâncă. Mai pentru ce, frate? Mănânci? Ce mănânci? Că la Romeo Ce mănânci? vreau mod, acum toată lumea vrea mod. Hamburger. Hamburger? Da. Lasă-mă, Că dacă n-ase, faci. că n-ase cum faci. Nu mai pot. Kenzor, de ce Prost, vorbești? rău, Gata, frate, sunt prost, nu mai... Care copil de pe confa? Mystery Kenzor mi-a dat friend request. Reject, easy. Tine să nu primești moderator, fii mai activ puțin, ca și la Tony. Că la Tony văd că ești activ, fii și la mine, bro, dacă vrei. Dăm star match? Nu. Bă, dar ce cod e? Zi și mie. 1, 2, 2, 1. Nu, frate, tu stai și mănâncă, că poate te neci. Cât? 1, 2, 2, 1. 1, 2, 2, 1. Da. 1, 1, 2, 2. Am pus în cur. Acum îl bag. Acum? Da? Bine, mă. Care e codul? 1, 1, 1, 2, 2, 1. 1, 2, 2, 1. Gata. Băgași codul, gata? Da, frate. Bine, frate. Și supporter, Joacă creator. game sau sal? Enes Depinde Barge și cât suntem. Rebelion? Dacă suntem peste 10, da, și ca main gamer. Îl băgași pe ăla. Lasă. Cine folosește codul Enes Barjos și Rebelion să zică da. Șpla? Da. Bine, frate! Yay! Yay! Iată, tăceți! Cine folosește codul Enes Barjos și Rebelion să zică da. Șpla? Da. Nu mai pot cu ei. Ce ratat ești. Da, bă, star. Să dea asta. Șpla? Dă Te mași star. în gură. Da, Dă da. tu start, ok? Da, băgat. Te băgă? Da. Bine, frate. Frate, cică, dai 1v1? Bă, dar lăsați Dau băiatul în stream. pace. Dau Steam, Rebelion unde te bă, eu dau Steam Nu știu. Snipe. Eu dau Mergem toți în aceeași locație. Eu mă duc în Junk Junction, că mă omoară Suntem Rebelion. 9, frate. Bă, Rebelioane, eu dau Stream Strike. Eu la fel, stream snipe. Unde mergem? 3 primi. Stai, ai zis Pomere, dar ești șmecheria 10 de suntem stream 9, pe la așa el, sau la sal? fel, Da, mai știu. Dau așa dacă e. Kenzor am zis că dacă suntem peste 10, facem main game-uri. Cum ar veni Suntem în nouă, timp pe bă, la custom. mine. Unde mergem? Cred că mergem toată lumea în același loc. Hai că mergem dacă. Fiecare unde vrea. Albertis, mă. Eu merg Saltis, prin care vrea să vină. Eu nu Bă, dar vin nu mai- sal. Nu te duci saltii? Nu vin. Dar unde te duci? Are ceva? toate sezoanele. Are să mă iau. Cine are toate sezonele? Eu. Eu. Ai toate sezonele? Da.
Bine, mă. Până și Renegade Raider-ul? Hai că l-ai așa dacă. Nu la ăla. A, ce păcat, eu zic să plângi. Vin și eu să mă aflu pe acolo, cred. Bro, dacă dai pe hate, nu mai intra, bro. Nu mai stă prea mult. Dacă dai pe hate. Că îți văd comentariile ca și cum ar fi un hate. În fine, nu mai ce să... Poți să ieși, bro, dacă îi dai cu hate. Așa, bro, veniți toți. Hai că-mi trage și mie pampul dacă e așa. M-am Eu nu mai dus pe lângă în tine, mă plimbam cu aia. Vezi și, da, niște Ala cu ăsta, nu pot să cred. Hai, toți în chat, Mary e prost, haideți! Rebelion. Haideți, luați-vă după mine, băieți, că scriu primul. Scrieți, Mary nu l-a bătut Rebelion. Ce prost ești, Mario. Oh my god. Wow. Dar scrieți la împreunat, nu Linusac. Așa e corect. Ah, serios, nu știam. Luați-vă după mine. Lasă-vă Haideți pe toți, Mario. băieți, haide! Haide! Așa, bravo, Romeo, bravo. Haideți. Cine este de acord că Rebelion este mai bun decât Mary, să scrie da în chat. Da. Ce-ți pula bine, frate. Aha, după Atachi, Mario așa e. a mai mers. Atachi, nu e așa că mă bate Rebelion? Să-și pula bine, mă, Romeo. Romeo, tu chiar te da? Păi de ce nu trage și mie pampul în pula mea? E strictă. Bro, da, și nu găsesc și eu. Romeo? Uite, răspunsă și Mario, ca să nu fie ultimul la supula. Da, tu, de ce nu mai ești pe Fortnite? Și acum ți-o... Bă, vezi că ți-o dă pe aia cu sugi. M-a spart. Zi-mă, de ce nu mai ești pe Fortnite? Am ieșit. Păi? Am închis. Nu mai lasă mama. Romeo, stai pe ce băiatul ăsta? Ce te ceartă pe tine? Stai pe ce pe tine băiatul ăsta? La care ți-a auzit pe mai că s-a dat, bă. La mine, mă bat. Au, mami, nu mai da. Au! La mine, frate. De ce? Ai curaj una cu mine, frate? Nu am, frate, n-am curaj. De ce mă întrebi? Dă-mi din nou frame request că îți dădui reject. Vă facem un ăla de pro. I-a zis, da, mami, așa, Bro, da. de-a nu vă mai certați. Dă-mi frame request, Bembigul. Va? dă frame request, șefului tău. Care bă cu Dranganu, că l-aud de aici. Bine. E unul aici. Pune la 11, 2, salut. Hai să nu ne batem, băiatul. Vine, frate, dă-mi invite, dă-mi ăsta, dă-mi Da, fac frame request. E unul care a pus la 11. Mama, am materiale prin povăr. Hai, mă. Haide. Ai multe materiale? Da. Câte ai? 2000. 2000? L-am bătut pe Rebelion. Good. Good job, Rebelion. 2 HP. Nu cred. Gabi, eu să te arunci pe geam.
Sincer aș face, Ce dar să faci în locul tău? pe geam sau de pe balustradă? Să te arunci în casă să mori. Mi-e foame. Am să bag o credită și o pizza. Pizza. Tot de la pub, mă? E făcută de mama. Bro, dar eu am sunat ieri la pub. Bro, după 20 de minute mi-au răspuns. Mie nu mai merge numărul, gen Bă, Kenzor, Am sunat și mă sună după 20 de minute înapoi. dacă îți dau timeout, te superi, bă, Kenzor. Să trăgeai mine și încercam să te Doamne, salvezi. frate, lasă. Scuze, Eric. Da, Hai, pe băieți, care îl să- vă din ăla trag. Îmi cer scuze, Eric. Mama, mă bate ăsta. Te bate. Mamă, e să plângi. Taci! Să tac? Mare, e vechi, nu, bro, gata. Ai 35 HP? Taci! Să tac? Taci! Zi. Te bate asta, gata, bro. Verică te bate asta, gata. Taci, mă, din bă. Că te bate eu pe tine. Controler. Taci din gură, bă, că te bate eu pe tine. Ce-i zic că n-auzi? Taci din gură, bă, că te bate eu pe tine. Hai cum mă baze. Taci! Bă, să dacă mă auzi, dacă îl bați, bă, dacă îl Salut. bați, bă, dacă îl bați, îți dau te scop Sunt live de contă, scuze. Te joc la customer. A venit unul la mine în party! Cum? Ce ai spus? Sunt live de contă, te joc la customer. Și poți juca și eu custom cu tine? Oh, da. Intră pe live și vezi acolo codul. Păi deja suntem în meci, scuze. După meci. Ok, cum te cheamă? Că vreau să văd. Pe YouTube? Da. E Rebelion. Ok. Și că la mami. Sați, bare, Strigă pentru Strigă cu mine, strigă cu mine, Hai, Denis, hai. Cu drumul să așa. Bă, a intrat cineva, mă. Joci cu mine? Eu zic că sunt live, bă. Trollo, joci cu mine două? Da, hai. I-am dat kill, e bine. Dar să nu ieșiți Fac de pe mine. customer, bro. Fac customer de contă. Da? Da. Bă, e rebelion. Tu ai ieșit? Ce? Da, mă, da. Nu ieși, mă, spectatezi. Mă Care îmi dă spectatezi. server mut? Să-ți moră toate Ce? bolile. Care îmi dă server mut? Bă, ăsta, Romeo? Mă invită ăsta, Kenzor ăsta, să dăm un V1 și să-i dăm un versonul. Deci, vlasică, hai să încercăm. Care-i codul Rebelion? Bine, frate. Vrei să faci warm-up? Codul de contă este un meci, bro. Cod de 1, Văzuși? 1, Hai să 2, 2, încercăm. 1. Hai să încercăm, frate. Da, e la solo, bro. E la solo. Nu acum. Ieși din party și pune 1, 2, 2, 1. Și uite-te pe live când dau stat. 1, 2, 2, 1, da? Da, bro, da. Uitați-vă la Floric. Da, uite, intră pe la tine în party la solo. Așa. Hai, băieți, că eu vă las, sau. Dun, dun, dun. Hai, Vă fac băieți. și eu un match de casă. Veniți pe mine. Să nu dați clean snipe, atât vă rog. Nu, frate. Dar să Păi, veniți dacă pe mine. Da ce? Să nu vină pe mine, dar să nu dea clean. Să dea... Puh! Să vină pe mine, dar să nu dea clean snipe. Păi dacă vin pe Numai tine, asta e... dintr-o parte, asta înseamnă foale. stream snipe. Ce? Unde sunt? Stream snipe înseamnă să vină pe tine, să te vadă pe live. Bă, asta e faza, ca să nu se uite pe live. Păi de ce vrei să vină dacă nu se uită pe live? Nu Dumnezeu, dă să știe. de cu mine. Nu ți înțeleg logica. N-are logică. Dumnezeu, te iubesc. Eu uite-l pe ăsta. Lasă, bro, omul credincios, ca și mine. E ca și Oh, tine. thanks, man. Damn. Eu sunt credincios, brother. Brother. You Nu are ca tine, bă, brother. Mario. Bă, sunt foarte credincios. Bravo, ce atunci. E careva altceva în afară de credincios? Catolic careva? Sper că nu. Cine mai e în viață? Mai sunt eu și mai Catolici. cine? La Sparta aici. Sper să nu vină pe tine, bă. Dar să nu-ți dai... Sper să vină pe tine, dar să nu-ți dai stream. Gabi, dă și mie server diffun. Cam dau eu Hai, după. man. Păi? Că mă joc cu băiatul ăsta, Kenzor. Un vean. Bine.
Stai jos când eu. Hai, dă-mi. Și mod? Așa, gata. Baftiști, eu. Baftist. Și ăla. Te rupsei, Florica, te rupsei! Tragi în gură că ești... Ce ăla Baftist, mă? Ce înseamnă, bă, Baftist? Cine mă Mai să nu dea unul string snipe, că-l sparg prin snipe. dați bă, street slime în Nu capă. există, bro, Baftist. Eu te văzui, bă! Eu te văzui, Religia mai veche. Florică, la casă, Și început nu- să te urmăresc. Mă, religia nu ți Că ai început să tragi în mine, ți-am zis să Există? facem timp, dar tu nu, că ești nesimțit. Nu știu, bro, fiecare cu Da. Dacă mai nu prindeam se un face pam, timp, te știm. omoram și Ortodox, făceam așa. default dance. Jur. Jur, te Nu, băgăm mă în joc continuu. tryhard acum. Joci tryhard. M-ați omorât? Baftist. Acum mă joc. Budism, poate, văd, dar nu Baftist. Da, bine, hai că e budism. Budist autist. Budist autist. Băi, budist autist. Auzi careva Baftist? Și ce e ăla? Dar vă Cu ce se snipe. ține în baftistul tău? Dex. Poate Dar tu scrie. dă și tu street snipe, dă-i cap ceva. Nu mai te uita că nu e acolo. Nu e acolo, bă. Bă, băiat, tu de ce ai tras? Baptiști, Baptist. A, Baptist, mă, vrei să zici. Și Baptist. Baptist, deci da. Nu crezi în Maica Domnului și în Sfinți, da. Brother, să mor tu că nu crezi. What the heck? De ce nu crezi, bro? Dă-i mă snipe. Nu-i da, nu-i da. Crede, Mr. frate, în ce e bun. Mr. Pump. Nu da, frate, nu da, nu fi nesimțit. Hai te Asta rog este eu. Dumnezeu în viață, frate. Bă, ia digă-l ăla că o să fii mai Că bun. și decât tu. religia, dar poți să schimbi religia când vrei, bro. Religia? Religia. Adică? Da, bro, religia pe care o faci la școală, știi? Da, fix. Sunt două sensuri. Religia pe care o faci la școală sau religia pe care o ai. Creștin ortodox, budist, baftist, cum zice el. Budism. Mamă, ți-l băteam pe ăsta de 100 de ori, bă, Mr. Pump. Eu nu mi schimb. Frate, fiecare pe care îl ai. La voi când e Paștele? Duminica, sâmbătă, când? Să moră, La marție, miercuri, joi, vineri. Norocosule. Hai. Ce norocos, bă! Ăsta, Return bă, to lobby. se numește To pro player, lobby. nu noroc. Se numește Da, pro stai player. să vezi ce îți dau eu strinzre. Se numește pro player, bă. Aici e pro player. O să vezi tu. O să-ți fac așa, bam, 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 nu mai de-astea în cap. Bam, bam, bam. Bă, rebelione, zi tu că se numește pro player. Codul la solo e același, da? Ok, frate. Codul e același. Înaintea catolicilor, că săptămână. Și catolicii o au joia, parcă. Sau miercuri. Nu, Tacelor. Solo. Bă, rebelione, zi tu că acolo când l-am omorât pe ăla nu se numește pro player. Nu știu, când mă uitai. E rebelion? Că eu am câștigat meciul. Știu, văzui că... Câți oameni ai pe live? Cu mine te-ai bătut. Cu mine te-ai bătut. Alererone. A, GG. Moderator. Da, frate, Bă, sunt de la e rebelion. Îmi dai și mie mod? La activitate. E rebelion, mai știi cine mai sunt? Da, mă, da, Shing. Așa. Da, mă, da, Dă-i da. da. Da, Da, dai. i-am dat cont. I-am dat cont din sezonul 3. Da, mă, da, da. E rebelion, după aia faci custom cu duo. Nu mai fac. ca cu mine. Ăsta e ultimul meci. Dă și tu start. E rebelion, dă și tu start, te rog. Păi mai așteptăm puțin. Dacă nu Băgați intru, codul- dau cu pumnul Nu se bage jos rebelion. în televizor. Și un de 1. Bam, bam, bam. Dacă Dați nu ceva, intru, uite, dau cu pumnul în televizor. Bă, stai, cumva te-ai uitat pe live Iron? Cine, eu? Nu, eu Da. n-am dat stream să mai... Nu intru pe live.
Eu încercam să-ți dau snipe prima oară cap, dar te-ai acoperit. Puteam să-ți dau. Nu Da, prea. da. Hai băieții, să vă rup. Dă și mie un leu, hai că-ți dau. Gigi. Să te Într-o rup, locație, băieți. Hai Să toți te- într-o locație. să te rup eu pe tine Start mai match. bine. Este! Mă bagă. într-o locație. V-a băgat? Băieții. M-a băgat și cu mine. Rebelioane, dar fix aia, clădirea aia care se distruge în fiecare sezon rămân. Mr. Pam, te-a Rămas. băgat? Ce? Te-a băgat în meci. Da, normal că mă băgă. Tot același skin sunt. Ce faci, Florica, default-ul meu? Ce faci, Florica? Uite, mă, ia uite. Ce faci, mă? Pe 13 sunt eu născut. 13 cât? 13 E decembrie. doar 5, serios. Să uite, pam de 2 ori mai tare decât tine. Știu, bro. Eu vorbesc încet, ca microfonul dat cel mai tare. Da, sunt la 20 de metri de microfon. Hai că sunt ok. Încet. Toată lumea Paradise. Așa ziceam și eu, fix la Paradise vreau să mă duc eu. Nu mai ajung, bă. Nu mai ajung. Nu ajung, frate, la perăda. Atunci toată lumea tilde. Eu ajung la asta. Marmeline fac asta, mă bă, dacă vrei. Dar Bine, ce să hai, facem? toată lumea timp. Ești live-ul? Da, mă, da. Hai că primul notificare. Cu 2 persoane. Plus că YouTube-ule. Ce ai, bă, că de acum de fără. Mamă, mâine e școală, Marmeline, te văd la școală, bă. Te văd la școală, bă, Marmeline. Acum venit de afară și mă băgam cu Forsaken la arena. A, păi vrea să facă puncte, nu? Că n-am nevoie de niște puncte să ajung ce Păi și că tot mai are nevoie de 50. sărac. Te-ai ajuns ce pe... Are 240. Hai că mai are nevoie de 50, mai are nevoie de 266. Ai ajuns mă ce pe... Da, mă, de mult. 310 points. Ai ajuns la urcă. Da. 21 de puncte doar din 2 meciuri, că doar 2 meciuri am jucat, de la 7 la 8 am jucat. Că rest n-am avut echipier. Abia pe la 7 mi-am găsit una. Am făcut 21 de puncte din 2 meciuri, îți dai seama, nu? Da, am dat seama. Cam rar 21 de puncte din 2 meciuri așa. La World Cup, bro. De câte echipe ați avut? Vreo 5-6 pe meci. Plus cu punctele. Stai că dau pump. Am stat să joc la patru din game. Că nu joc acasă, mă duc la business, că n-am făcut ăla. Bravo. E rebelion. Ce? Bravo, că l-ai omorât. Că amândoi ați venit pe mine, n-aveam nimic Aveam în ce zile. Marmeline. Unde sunteți ceilalți? Mr. Pump, i-am dat 8-8. Vin și eu, ce faci? Bine. Ok, te aștept. Bam, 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 bam. Mă dați în stream mai repede, mai repede, că n-am chef să stau 10 ani. Băi, E polac. Polac. E polac. Nu dau mă gift. Așa zic. Are, da, băi, băiat. Am dat le deja vă gift, ruput. dacă mai dau gift, nu mai am eu bani să-mi cumpăr Bă, pe Rebelion, ți-a plăcut cum am jucat meciul ăla? De l-am câștigat eu de solo? Blanau. Da, da, da.
Bro, dar așa pot să trag cât mai rapid pot chestia. Spargem copacul? Hai să vedem. Nu mergem. Ba, logic mă întreabă la mai hai, uite. Hai că trebuie dacă. Nu, școala. Deja e dusă și ziua asta. Mâine mă trezesc la 7. Făi tema 12 exerciții la romană, la mate. Făi tema la engleză, la pregătirea. Bine rău. Pă, bine. Oricum mai e o lună fix. O lună și ceva și gata, ba. Intrăm, băiatule, în vacanța de vară, unde e 3 luni. Stau numai acasă. Dacă 2 săptămâni au trecut așa, înseamnă că 3 luni îmi trec mai greu. Mult mai greu. De 10 ori mai greu. 3 luni de școală, zic. Doamnește. Hați. Unde sunteți, mă? Hai că vă caut. Vezi că e în tilte de la Mr. Pump, că mi-a zis. Da, că sunt în tiltă. Hai, Pampule, zi unde E ești, bă. aproape de tilte. Uite-te. Pampule, unde ești? Zic că vine acum, hai. Deși atenție. Loot Lake, dar nu am materiale. Băi, rebelion! Da, Îți mama. dau eu, hai. Băi, rebelion! Ce? Da. Ne vedem în mijloc. Ce nu mi-ai zis să-mi pun la canal de YouTube? Am Bă, 160 ce ori de abonați. speli tu? Nu mă întreba, că nu știu. Caută names of tryhards din Fortnite. Și ia pe acolo ceva. Ești pe acolo, combină-le, pune-ți sau nume bun. Hai, mă, Pampule, vino să te omor puțin. Dar stai, nu trage. Nu trage, că-ți dau materiale. Nu vrei materiale? Ia stai, cum se duce bila asta? Ia stai. Ce faceți? Ia du-te după bila. Du-te, mă, după bila. Dacă nu intri în bila, te omor. Du-te. Bro! Ia intră în bila. Intră! Intră că altfel te omor. What? Hai, dă-te jos acum. Bro, eu am murit. Dăm bila afară. Ce cu ăștia? Eu am căzut în... În fine. Uită-te și tu la asta, la event era activată și s-a activat, dar Haide. nu am înțeles. Hai. Acum. 3, 2, 1. Te bate rebelion. Vezi că te-ai lăsat materiale acolo, e rebelion. Le luăm, mă. Mai joci încă un meci? Sau nu? Bam. Bine, mai să-și cu dranganul. Eu da. Ai pam legendar. Unde e ălălalt? Uite-l, mă, unde vine după streams, n-ai, mă, copilul. Sau aia. Să-ți mă băiți în paci, băiat. Da, uite. Hai, mă, cazi. Hai că dacă îi dau și tu cu bășini. Unde, că mai am 100 materiale. Hai că acum ai dădui 5-11. Da, bejul de cam state. Bro, dar are materiale el. Am cum să-l omor, că are materiale. Poate-i mediu. Ce crede? Dudică, bă, dudică! Dudică, bă! Dudică, bă! Mai între la endgames? Nu Uite-l, știu. mă, pe dudică. Oricum închilai voi Bă, aici, mai băi. facem un bine. Închilai voi aici, că nu mai am chef. Dudică, bă, să mor eu. Eu am fost Bă, aici, e rebelion. Ne auzim mâine, bă. Ne auzim mâine, bag un episod sau pe mine. Bag totul. Nu, poi mâine cred că bag un episod. Poi mâine și joi. Joi live dimineața. Live-uri faci. E joi dimineața. Hai De ce nu mergi la școală? Bă, La școală ăsta pe are mine, da. școală de la 1-2. Ma. Bă, e rebelion. Mm. Mai faci niște customări? Când faci live joi.
Atunci nu o să Bine. fiu. O să fiu prezent poate Hai, doar... salut, băieți! Salut, băieți! O să fiu de la școală A, prezent. intrat ceva acum? În fine, hai bă, hai pa. Hai, ceau. Este să la o pe mare, taci. Ia, Ia. vreau să la cum vorbești. Cum țipă că pierde. Cu cine joacă? Nu știu. Hai că închiși live-ul, băieți. Am fost terminat, pa, pa. Hai că încerc